Salut și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi o să ne jucăm Fortnite cu prietenul meu Cezar. După cum știți, are și el un cont de YouTube. Să-i dați și lui acolo pe canalul un like și un subscribe. Și pe nume Cezar Short. Și acum să începem meciul de Blitz Royale. Deci, după meciul ăsta care îi joacă el, o să joc și eu un meci. Și da, și da. Bă, mă. Și meciul începe imediat. Și are și skin-ul ăsta așa rar, mișto. Păi de când s-a lăsat, glumesc. Glumesc. Ar vrea el. Așa vrea. Și începe meciul. Hai. Vai. Uite așa la coloană. Uite-și viața mea. Da, nu vedem așa. Da. După o să joc și eu, după meciul ăsta. Să încerc și vreau să facem niște idei de Fortnite, de challenge-uri. De exemplu, să jucăm One Chest Challenge sau să jucăm cu un sniper, un shotgun. Știți? Ceva de genul, challenge-uri din astea. Și asta este mapa de Blitz Royale, v-am mai zis odată. Mapa asta îmi place foarte mult. E foarte fain, mapa asta îmi place foarte mult. Nu zic că e cea mai faină. E faină. Da, el e obsedat de coroană. E foarte obsedat. Eu nu-ți mor după coroană, pentru că coroana o prinzi. Deci, mai nimerești tu să faci win-uri cu coroana. Deci, trebuie să te omori atâta după coroană. Când o să moară el, o să-i dau și eu un meci. Să vedem cum joc și o să filmeze el în locul meu. Nu mai am. Bun. Nu mai aveam cum să numească. Nu mai aveam mai bun. Adică n-am mai bun. Și să îi tragi pe canalul lui, să-i dați un like, un subscribe. Dacă nimeni nu mă ajută pe contul ăla. Da, eu care am 4 abonați și tu ai 293 de abonați. Da. Și 23.000. 293, mă. Da, Da, și eu am 4. bro, așa asta de câteva săptămâni, de 2 săptămâni. Sunt la început de YouTube. Mă, să-mi dai și mie un like și să subscribe, că am și eu nevoie. Eu am canalul de acum 2 ani și efectiv, bro, Eu cred că l-am de un an. Eu l-am de 2-3 ani. Eu l-am de un an și Nu, am, de 3-4 ani. și am 4 abonați. Serios. Sper să fac și eu măcar să ajung la 100 de abonați. Sper. Aoleu, ce-i cu areul ăla? Sper să ajung și eu la 100 de abonați sau măcar la 50 de abonați să fac și eu. Că, nu. Playerul ăsta e Bruno Mars. Bruno Mars. Avea skin-ul de Bruno Mars. Sau cum îi zice? Bruno... Mars! Hai, fac. Da. Băga-mi și B. papuci. Bă. N-am găsit. M-am speriat de aia. Mă, are aim bun. Da, tu ai aim bun. Ba, pentru mine ai aim bun. Mamă, ce mi-a dat? Exotică. Bă, da, serios. Bă. Opa. Uitați-vă și voi ce are. Cea mai tare chestie ever. E extrem de bun. Adică, pistoarele astea sunt extrem de bun. Uhu.
Hai că ce bine. Ai început că din chestul ăsta? Un nimic. E un chest diamond înăuntru. Fa! Ah, Vai, mă scăpină. mi s-a părut. Mă scăpină și un pic. Mi s-a părut de la... Să bani ăsta. Mi s-a părut că e chest diamond. Cu ce trage? Nu știu, dar are aimul bun. Îmi trage. A, da, după să mergeți. Nu focalizează așa bine, dar nu știu de ce. A, fugi. A, mai sunt doi player. Eu nu vreau unul. A, ba nu. Au fac. Acum am văzut că nu. Eu aș vrea să facă Victory Royale. 1v1 Știi. și o exotică. Este o exotică. E SMG-ul ăla bun. Spamează ăla. V-am uitat cum se numește. SMG, nu mai știu cum. Da, sper să facă Victory Royale. Hai cu Victory Royale-ul. Uite, Uite el. Și Victory... A, bă. 14 Bă, n-ai cum. Și avea 14 HP. Era low. Nu hit Da. mai trebuia să. Dacă îi dădeam cu pistolul Ai. ăla în aer, putem să luăm. Dă-i ready up, că joc și acum meci. Acum 12 coloane, eu am 18. îți dăresc ție telefonul. Și filmează, te rog. Salut. Fortnite. Dar filmează bine. Acum să văd cum joc și eu, că n-am mai jucat de mult Fortnite. Am jucat doar pe telefon de câteva ori. Dar nu mai joc. Da, nu m-am mai jucat așa mult Fortnite, doar pe telefon. Și hai să vedem. Sper să câștige. Da, nu știu ce să zic. Da, nu știu ce să zic. După aia mai dau eu un meci. Nu. Da, mă rog. Ia, ce medalion pică? Oh, bun medalion. Și uite cu ce am început. A, vezi că e slab fulgerul. Dacă Bă, vine, joc bine. dacă e un transpirat pe tine, N-am făcut. da, pentru că poate să tragă în aer după tine. Uite un chest acolo. Opa. Pe ia chestul. Păi stai mă că e ăsta aici. Bă, joc un pic cam slab, aia da. Asta e adevărul, joc slab. Dar n-am ce face, îi dau cu ăsta. Vezi că și tu îți dai damage. Spamez. Bun, Vezi că mai e unul. am văzut. Stai să-mi dau big. Să te duci cu viteza pe el. Da, mă rog. Bă, du-te cu viteza, așa. Nu mai pot. A plecat. Mă rog, hai să luăm chestul ăsta. Da. Bani. Mamă, ce ai aici? Oh, Oh, vezi că eu am mai imbot cu ăla. bun. Vezi că mai era un chest bun. Dă-mă acolo. Asta. Stai că nici nu filmam. Ok, hai să vedem ce vedem ăsta. Ia Să iau shotgun. acest mic. Da, ia și shotgun-ul. Și să las ăsta. Da. O să mă duc. Opa. Uite, trei. Bă, Bun. stați. Bun. Am mai mult bun cu shotgun-ul. Da, cred Ia că mai mult bun cu shotgun-ul. Unde-i player-ul? în spatele tău. În spate trecea? A, da, mă. Ce chiorâs. Ce prost e copilul ăsta. Na. Bă, Aia e. bă. De mult Fortnite. Și e normal să mi se întâmple asta.
Da. Dar, da, cam asta a fost videoclipul de azi. Nu uitați să like, un subscribe Da. și la canalul lui să-i Da. dați. Vă mai zic o dată numele. Hai că vi-l Ce las să în ajut, comentarii. vi las scriu în comentarii acolo numele contului lui. Da, mă rog. Și nu uitați să like, subscribe. Și în descriere și hai. Ne vedem la următorul vlog. Pa, pa!